lume, bine ați venit la un nou episod din Slender Woods. Ultima dată când m-ați lăsat aveam ca un fel de... Adică trebuia să mă duc, am prins-o, nu am prins, adică am găsit o hartă, ca un fel, și trebuie să mă duc undeva unde găsesc o trapă și sunt aproape de finalul jocului de Slender Woods, sunt aproape de final. Deci, da, și încă o dată vă spun, contul meu, adică nu mai am meu, mi l-a hackerit unul, mai pot să intru pe el, mi-a făcut al cont Sebi Prisecară cu S și P mare, același nume, dar numai cu S și P mare și am o poză cu un apus la mare. Oh, no, episodul 1, level 1, skills. Oh, dar pe cine s-a ucit? What the fuck? I'm a blau. Ok. Ce face Slenderus Fage? Salut! Bă, dar Slender nu arată așa, nu are la gură chestiile alea. Țăgan! Ok. O să ieși, o să mă bag, o să intru la loc. Troc. Ieși la loc. Nu mai intra la loc. Fugi cât de repede poți. Așa. Fugi, Ghiță, fugi. God damn it, man. God damn it. What the fuck? I'm a blau. Am leu. Fug. Asta ce fac? Ia să mă duc cu mașina. Eu am o mașină. E bine. Nu pot să o deschid. Poate, dar în fine. L-am văzut paci. Nu! Nu! Lasă-mi picat în pace. I-am scris. Ok. Bine. Când e bine, totul e nafa. Reggaeton. M-am dus deja pe drumul greșit, dar n-am ce să fac. La. Trebuie să fac de Slenderman. Ba nu. Să aproape, yes. Să aproape. Închide-o tot, te rog. Mă scuzați. Am găsit. Intră. Serios, nu? Chiar așa. Chiar mă pocălești în halul ăsta. Ok, eu stau pentru că trebuie să vorbesc cu mama la telefon și îmi zice să tac. Și nu pot să o fac. Aoleu, nu. Nu, du-te acasă și te culcă și lasă-mă în pace. Bun, deci mă duc la pace. Nu. Bine, da, mama, că continui. Nu cum să nu continui, chiar el. Se poate, că hai să luăm și la aia. Stați că e cam propus mobilierul, adică mobilierul și uitați acolo. Ok, deci, bă, hai să vedem. La casă, trebuie să mă duc la casă. Nu casa aia, cheia e... Da, e pe acolo. Deci eu eram la cavernă, bine. Deci nu-i bine la cavernă. Nu-i bine. Bă, deci nu știu la ce casă să mă duc. Ori casa prima, ori casa a doua. Bă, eu mă duc, sincer, o să mă duc la... aia, cum se cheamă? Nu, bă, deci nu știu unde să mă duc. Să mă duc. Acolo, da, mi-am amintesc. Deci. Slendy! Salut, fraiere! Așa. Fugi pentru viața ta cât de repede poți. Ok. God damn it, man. God damn it. I'm a blah, what the fuck? Ok. O să mă duc pe aici. Because I'm happy, trouble alone. If you feel like happiness, it's the truth. Because I'm happy. Nu pot să fac ca pe uite, băi, bears! Nu pot. Încerci. Deci aici e casa. Bun. Because trebuie să fiu aproape, trebuie să fiu acolo cu direa. Because stinge lumina, trouble alone. If you feel like happiness, it's a truth. Because I'm happy, trouble alone. If you feel like happiness, it's the truth. Because I'm happy, trouble alone. If you feel like
Happiness, it's the truth. Let me down, people say. De ce cânta asta? Nu știu. Nu știu, nu chiar deloc. În fine. Știți de ce cânt? Because I'm happy, trouble alone. If you feel unde pușca mea, ia. No. God damn it. God damn it. Unde pușca mea ești? Unde? Nu tu, Slendy. Holy fuck. Holy guacamole. Holy guacamole. Nu-i momentul de obosit, de oboseală, m-am clipit. Dă-mă ta, Slendy, nu mă fac eu. Măcar am încercat. Nu mai Slendy. E Slendy. Fugi cât de repede poți afară. God damn it, man. God damn it. Trebuie să fac de idiotul ăsta suprem care mă fugărește. O să merg pe aici. Știți de ce o să merg pe aici? Because I'm happy. Ok. Îmi amintesc locul exact și trebuie să mă întorc și înapoi, știi? Adică LOL. Yolo, pasi. Nu. De ce ții tu blocat ușa pe acolo? Nu înțeleg. Nu mă duc aici. Marta. Fluturi tentacolele ale la mine. Ce. Băi, deci să moră. Toată lumea când zice să moră, lumea zice moare. Nu mă place populația. Adică lumea. Haide după mine și la mică ficat. Ok. God damn it, man. God damn. Mă plimb pe toată mapa. Uite-l pe Ricardo. Eu stă la mansardo. Du-te la Ricardo. Îți face bine un masaj de-a lui duminica. Nu mă după ce de data asta. Ciao, Slendy, nu mai am chef de tine, nu mai am chef de nimeni azi. Să moară de cald de acolo. Ok, dudes. Îl știți pe PewDiePie? Ne fac reclamă. Dar e cel mai tare oricum. Cel mai tare youtuber de pe planetă e mai tare ca mine. Sau ca Velo Games, sau ca toți ai Rafael, nu prea place de el. Fiecare cu gusturile lui. Și nu-i fac anti-reclamă cu ai Rafael, dar nu-mi place de el, nici să spun. Adică... Hai că e un kill mine. Nu. Să mor, mai încerc de 4 ori gata. Mai încerc de 4 ori gata. Nu, mai ești? Nu mai ești. Mai încerc de 4 ori gata să mă duc. God damn it, I can't stand this hand. Okay, man. Okay, dude. Yo, bros. Barrels. Adică semnuri. Doamne, Dumnezeule, Doamne, iar-mă și păzește-mă. Eu mă duc aici. Doamne, ia-mă și păzește-mă cu bine de rele ca Slenderman, cum ar fi Slenderman. No, bine, acum nu mai e de folos, nu știi nimic. Pșu. Stinge lumina, aprinde becul, băgăgecitul în priză, simte curentul. Șt, trebuie să facem liniște totală. Petrecere! Ok, cum vrei tu, tenecherule. Cum vrei tu, morman de fiare în fața albă. Nu, mă, nu.
nu vreau din nou să își fluturi tentaculele în fața mea. Nu mie. Nu acum. Nu azi. Chiar mâine. Chiar mâine dacă nu. Bă, frunză. Copacule, tu nu m-ai plăcut niciodată. Eu am plăcut copacul ăsta. Slendy, unde e gardul meu ce-ai dus? Mă, dar unde e clădirea aia super secretoasă care o găsești care am găsit-o odată în 2 minute? Unde e? Unde e? Zi-mi și mie. Eu mă duc aici pentru siguranță când e pe Africa. The Dark! The Darkness. Știi jocul ăla e mișto tare. Because I'm happy, mă duc odată, ies afară. Nu-i bine deloc. Nu-i bine deloc. Miau! Sunt clipit de un copac. Nu, m-am dus la baie. Nu! Du-te și fluturile tentaculi în fața vecinului, nu a mine. Nu! Ai mă, dar unde-i construcția aia super secretoasă? Țavul, ce ai tu cu mine? Nu știu, nu te-am înțeles niciodată. Ok, uite un drumuleț. Mergem pe drumuleț. Primează cu ceva. Ok. Mergem pe drumuleț. Nu, te rog, te rog eu din toată inima mea pe care nu am. Te rog, te rog, nu mai veni la mine și nu mă mai, nu, atât pot să spun, nu, stingem lumina, ca să-l păcălim, dacă îl păcălim, nu știu ce să zic, m-am păcălit, aoleu, m-am clipit. Nu, l-am văzut, fugi cât țin picioarele. Vin macaronele după tine, nu te fă grav. Acolo nu-i acolo, în partea cealaltă. Nu mă prinde Slendy, nu mă prinde, pune-mă în sac și du-mă la grinde. Hai mă vârt în cerc, trebuie să iau pe la mijloc, gata, mi-am făcut curaj. O să iau paci iar, bă, o să iau paci. O să iau paci de data asta. Nu o să iau, fuck you! Bă, ce teleportor super performant are Slenderman? Se teleportează ca Enderman-ul din Minecraft. Hai că sunt pe aproape spre el. Nu trebuie să mă uit la el, lasă-i tot ce știu. Hai, Gigi-Gea! Băi, deci, eu sunt, unde sunt eu? Eu mergeam pe acolo prin parc. Deci, de la cavernă, o iau pe aici, dar nu reușesc, cred că aici încheie și episodul de azi. Mulțumesc că m-ați vizualizat, nu uitați să dați like dacă v-a plăcut, subscribe și share. Și ne vedem la episodul de viitor. Baftă!